Gata, am dat drumul. Am dat tare aici. Da. Ăsta la maxim. Frumos, curat frumos, cu ce din gatul verde. Tu ești copacul credincios. Nu pierde. Oblat frumos. Banda babur. Oblat frumos, cu ce din gatul verde. Am uitat. Stai să întoarcem, mă, uite-mă. Nu, dar vins, fii atent. Încă o dată. Stop. Dă-ne versurile, că știm linia. Lasă-mă că așa mișcă, așa mișcă. Gata? Puși fența acolo, stai sus, nu te mai mișca lângă fragele. Hai. Da, merge acolo, mă. Mergi. Lasă-mă. Îl tăiem. O să ne scoată skipperul la montaj. Volumul maxim. Hai, atent, frate, sunt picioare acolo, te rog frumos, nu te mai mișca de acolo, ca să intri eu lângă guzi, da? Treci între pandele, cum ți-ai Stai cu picioare, gata? Brat frumos, cu ce din acord verde. Tu ești copacul credincios, ce frunza nu și-o pierde. Brat frumos, brat frumos, cu ce din acord verde. Eu nu mai văd nimic. Deci ai niște versuri și alt cântec. Te rog să faci karaoke, n-ai karaoke, da? Ne-am multe alte versuri foarte Nu, secrete. alte versuri și cântec. Frumos! Caută karaoke, o brat frumos. Împodobit, ceva cu împodobit. Deci greșești. Asta, mă, e suficient, e suficient. Caută pe karaoke, o brat Ea nu dă. Gata, hai din nou la mama, te rog, nu mai plânge. Eu zic că ajunge. E insuficient, a ieșit. Da, avem prima asta. Da, dar ce mai așa? Vrem, îl trimite lui... Stop!